Dumnezeu ne este adăpost, sprijinul și ajutorul nostru, care nu lipsește niciodată, în necazul când este chemat. Nu ne temem de s-a clătinat, munții întregi, pământul de-a hârpat, marea-n valuri le-a spumegat, știm că Domnul e de partea mea. Nu ne temem de s-a clătinat, munții întregi, pământul de-a hârpat, marea-n valuri le-a spumegat, știm că Domnul e de partea mea. Este un râu din care eu vorbeam, când înveselăște inima, râul strâng de viață dătător, din putere astăzi tuturor. Glasul lui răsună pe pământ, Domnul este astăzi cu cel sfânt, drumul de scăpare în eloi, Dumnezeu astăzi este cu noi. Glasul lui răsună pe pământ, Domnul este astăzi cu cel sfânt, drumul de scăpare în eloi, Dumnezeu astăzi este cu noi. Opriți-vă din greu și chibzuiți, veniți la Domnul când voi mai trăiți, lăsați ca Domnul dragoste să dea și ura din pieptul vostru s-o ia. Căci dragoste, iubire de aveți, în turnul de scăpare voi sunteți, și stați gustând din harul minunat, chiar dacă pe pământ îi clătina. Căci dragoste, iubire de aveți, în turnul de scăpare voi sunteți, și stați gustând din harul minunat, chiar dacă pe pământ îi clătina. Priviți lucrările lui Dumnezeu și uită-te cu grijă în jurul tău, căci lumea asta trece prin nevoi, dar Dumnezeu, să știți, este cu noi. De aceea astăzi nu te clătina, căci Dumnezeu revarsă dragostea din firul ce-i sfinge pe pământ, ce-i mare prin la glasul lui cel sfânt. De aceea astăzi nu te clătina, căci Dumnezeu revarsă dragostea în firul ce-i sfinge pe pământ, ce-i mare prin la glasul